pentru obținerea cartofilor dulci, am cumpărat cartofi dulci, de la Bistrița. Ai nevoie de un borcan cu apă, de niște scobitori, bagi borcanul în cartoful, vezi până unde vine, apoi introduci scobitorile pentru a nu se scufunda borcanul și dai drumul. Deci trebuie ținut cont cu partea care a fost în sus la creștere să fie și în borcanul ăla. Cam așa arată. Se lasă un timp, după care cartoful a trecut, s-a dus de o fază, apare la următoarea fază, cu rădăcini foarte bine dezvoltate, cu începutul de dat de muguri pentru lăstar și așteptăm să crească lăstarii. Apoi, după cam la 10 zile, cam așa ar trebui să arate. Lăstar pe el, rădăcini foarte bine dezvoltate, foarte mult lăstar, care vor lăsa să crească cam aproximativ 15-20 de centimetri. Apoi, eu am mai încercat ceva pentru a vedea cât de repede se poate dezvolta și cât mai bine. Am luat cartoful, l-am scos din apă, l-am băgat, am luat un vas mic, am pus apă, am adus în el și am încercat și am băgat cartoful în pământ. O dezvoltare de lăstar compactă, începe să capete înălțime și l-am lăsat să crească. Așa am început să am un randament foarte mare pe lăstar și foarte viguros. Cam așa arată după alt timp. A ieșit rădăcinile și prin ghiveci în apă, care el fiind foarte iubitor de apă. Lăstari foarte puternici, care cresc pe zi ce trece din ce în ce mai puternic, având tot timpul apă. Asta este condiția esențială. Apoi, la plantele care s-au dezvoltat mai puternic, am luat lăstarii, am pus pământ, le-am lăsat să facă rădăcină în apă și cam așa arată un lăstar la mine acum pentru plantare. Foarte bine dezvoltați, urmând ca în momentul când se încălzește timpul să vedem cum este. Cam așa arată evoluția. Din prima fază, din a doua fază, a treia și tot mai departe. Asta este ce s-a putut face dintr-un cartof. Urmează recoltarea lăstarilor, înrădăcinare și după aia plantare. Și la urmă, recoltarea. Perioada de vegetație a cartofului dulce este din momentul când l-ai pus în pământ, trebuie să fie destul de cald afară, pământul să fie cam nisipos, trebuie să crească cel puțin 120 de zile aproximativ.